Bun găsit tuturor! Lunile pline sunt percepute de oameni ca ceva neobișnuit și chiar magic. Acest miracol ceresc este într-adevăr nu numai fascinat de spectaculos, ci are și o energie puternică care ne afectează corpul și toate domeniile noastre de activitate. Pe 27 aprilie 2021, când are loc luna plină, trebuie remarcat faptul că această zi este supraîncărcată cu evenimente cosmice. În primul rând, aceasta este prima superlună din acest an și, în al doilea rând, acesta este începutul unei perioade dificile de retrogradare a lui Pluto, care va începe de pe 26 aprilie. Luna plină din 27 aprilie 2021 se numește romantic roz. Acest nume se datorează faptului că acest eveniment astronomic are loc în perioada de primăvară, când începe înflorirea copacilor și revitalizarea naturii. Aceasta va fi a 16-a zi lunară și luna va fi situată în zodia Scorpionului. Scorpionul este asociat cu transformarea, ne atrage în adâncurile misterioase ale psihicului. Luna plină din acest semn zodiacal luminează ceea ce se află în subconștient, dorințe, aspirații, frici și speranțe. Conținutul minții subconștiente are o putere subtilă asupra vieții noastre și acest lucru face dificilă înțelegerea. Dar cel puțin încercarea de a pătrunde în secretele sale este utilă. Va aduce schimbări profunde și reînnoire. Luna plină roz din aprilie este frumoasă, dar suficient de periculoasă din punct de vedere energetic. Deci, luna plină din Scorpion ne oferă curajul de a ne înfrunta propriile frici și de a le cuceri. Veți descoperi o forță de caracter pe care nu ați știut-o că există. Fiți deschiși la schimbări la toate nivelurile, atât spiritual cât și material. Energiile lunare sunt capabile să inițieze evenimente care vor avea un efect transformator asupra multor domenii ale vieții. Această lună plină este neobișnuită, deoarece există o concentrație puternică de planete în Taur. Pe lângă Soare, aici se află și Uranus, Venus și Mercur. Toate aceste planete sunt în opoziție cu luna plină din Scorpion. Taurul și Scorpionul sunt ambii asociați cu finanțele și proprietatea. Cel mai probabil, relația dintre dragoste și bani se va manifesta puternic. Influența lui Uranus, planeta surprizelor, introduce un element de imprevizibilitate, astfel încât surprizele sunt posibile. Întrucât se pune accentul pe axa financiară a zodiacului Taur-Scorpion, resursele materiale și financiare, deținerea și gestionarea acestora vor deveni factori importanți în rezolvarea problemelor care sunt activate în acest moment. Există o dorință tot mai mare de a poseda bunuri materiale, o dorință de a câștiga putere asupra oamenilor prin dominația financiară. Este necesar să se echilibreze eforturile raționale pentru succesul material cu dezvoltarea calităților spirituale, deoarece materialismul fără spiritualitate nu va aduce bucurie. Luna plină aduce adesea revelații, făcând clar ceea ce era ascuns în umbră. Scorpionul discernă, vede esența lucrurilor, așa că multe pot fi dezvăluite. Luna plină în Scorpion dezvăluie secrete, indiferent dacă acestea privesc alte persoane sau propria personalitate. Dacă încercați să rezolvați orice enigmă sau problemă, puneți-vă o întrebare, iar mintea subconștientă vă va da un răspuns clar. Energia Scorpionului ne va ajuta să ne curățăm de lucruri inutile pentru a renaște la un nou nivel.
Scorpionul posedă puteri psihice, care sunt atât de temute cât și respectate. Motoul acestui semn este totul sau nimic. Dacă luați o decizie în zilele apropiate de 27 aprilie, nu va mai exista nicio cale de întoarcere. Prin urmare, este important să vă determinați corect prioritățile pentru a forma exact intenția a cărei implementare vă va aduce fericire. Luna plină este considerată un vârf astronomic și un punct culminant energetic. O persoană acumulează atât de multă energie și forță încât se pare că este capabilă să mute munții. Cu toate acestea, nu ar trebui să vă grăbiți să faceți totul dintr-o dată, deoarece există riscul de a vă cheltui toată energia pe lucruri complet neimportante, pierzând-o, după cum se spune, pe fleacuri. Amintiți-vă că de activitățile voastre din acest timp ar trebui să beneficiați atât voi cât și persoanele din jurul vostru. În timpul lunii pline roz este recomandat să faceți următoarele. Angajați-vă în muncă creativă și fapte utile. Printre altele, luna plină din aprilie va avea loc în postul mare și în acest moment nu este recomandat să vă distrați zgomotos și să organizați diferite festivități. Distracția ar trebui să fie calmă. Puteți efectua ritualuri pentru dragoste, succes și bogăție și împlinirea dorințelor. Pentru a evita influența negativă a lunii din Scorpion, conflicte și alte situații neplăcute, transferați toate problemele importante și semnificative într-o perioadă mai calmă. De asemenea, nu ar trebui să luați decizii serioase în această zi. Restrângeți-vă emoțiile și înainte de a spune ceva, gândiți-vă de 10 ori. Acest lucru vă va ajuta să evitați situațiile critice. Nu este de dorit să vă angajați în diverse proceduri cosmetice. Aruncați toate lucrurile vechi și inutile din casă fără regret în această zi. Aceasta nu numai că vă va elibera fizic casa, ci vă va și curăța spiritual. Puteți și trebuie să efectuați curățenie generală și practicile spirituale sunt utile și eficiente. Un alt eveniment astronomic foarte important la această dată va fi prima superlună din acest an. În total, în acest an, sunt așteptate 3 de acest fel, pe 26 spre 27 aprilie, pe 26 mai și 24 iunie. În timpul superlunii din 27 aprilie, luna va fi mai aproape de pământ. Într-adevăr, merită văzută, deoarece cu ochiul liber puteți vedea cât de mare și neobișnuit de luminoasă este. Superluna se mai numește și luna sângeroasă și durează 3 până la 4 zile. Acum să vedem cum va influența această lună plină pe fiecare semn zodiacal în parte. Berbecii ar trebui să încerce să prevină diferite situații de conflict și pentru aceasta să fie pregătiți să facă compromisuri și să cedeze. Nu permiteți ca niciun fleac să devină cauza certurilor voastre cu familia și prietenii. Arătați în schimb că îi iubiți și că le respectați opiniile. Taurii ar trebui să facă ceea ce le place în acest moment. Hobby-ul vostru va deveni sursa inspirației și recuperării energiei. Gemenii ar trebui să câștige încredere în abilitățile lor. Aveți multe oportunități de a vă realiza propriile obiective în această perioadă. Nu vă îmbrăcați mohorât, optați pentru culori vii și strălucitoare. Racii ar trebui să acorde o atenție specială problemelor de muncă. Ascultați mai puțin bârfele din spatele vostru pe care le-au răspândit invidioșii voștri.
Leii ar trebui să fie mai atenți la familie și prieteni. Nu refuzați să-i ajutați pe ceilalți în această perioadă. Fecioarele ar trebui să arunce orice negativitate de la ele însele. Înconjurați-vă de oameni și lucruri drăguțe și odihniți-vă din plin. Pentru balanță, aceasta este o perioadă minunată. Puteți uita complet de probleme și vă puteți bucura de viață din inimă. Scorpionii ar trebui să vorbească mai puțin și să gândească mai mult. Fiți răbdători și controlați-vă emoțiile. Munciți din greu, dar și odihniți-vă pentru a evita supra-solicitarea. Săgetătorul ar trebui să aducă toate problemele la concluzia lor logică. Nu începeți proiecte noi până nu le-ați termina pe cele pe care le-ați început și nu amânați pentru mai târziu ceea ce puteți face acum. Capricornii ar trebui să comunice mai mult cu oamenii interesanți. Pregătiți-vă pentru noi cunoscuți în această perioadă, care vor fi destul de promițători și necesari. Vărsătorul nu ar trebui să fie egoist. Arătați o atenție maximă celorlalți și, în special, celorlalți semnificativi. Peștii vor fi vizați de idei foarte originale și utile. Nu le ignorați, ci gândiți-vă la modalități de implementare a acestora. Ceva destul de productiv și interesant poate ieși din asta. Principalul lucru este să vă conectați toată creativitatea. Luna roz este un ajutor energetic foarte puternic. În acest moment puteți și ar trebui să vă faceți dorințele cele mai interioare și să efectuați ritualuri pentru a le îndeplini. De exemplu, ghicitul pe luna roză, culegând o ramură din orice copac care este pe cale să înflorească. După ce ați pus o crenguță în apă, ar trebui să vă spuneți visele voastre, adică să vă spuneți o dorință cu propriile voastre cuvinte. Dacă mugurii se vor deschide în curând și ramura va prinde viață, atunci ar trebui să vă așteptați la o împlinire timpurie a dorinței voastre. În cazul în care ramura se usucă, înseamnă că dorința este irealizabilă sau se va împlini, dar nu anul acesta. Pentru frumusețe și sănătate, umpleți orice recipient cu apă și plasați-l pe pervazul ferestrei peste noapte, acolo unde luna se va uita la el. Dimineață spălați-vă cu această apă, imaginându-vă cum apa spală tot răul și negativitatea de la voi. Dacă sunteți în căutarea iubirii sau doriți să întăriți iubirea care este deja în viața voastră, atunci luna plină este momentul pentru un ritual de dragoste. În noaptea lunii pline, pregătiți pietre roșii sau roz, puteți lua bijuterii cu o piatră de această culoare. Așezați pietrele într-un borcan sau într-un recipient din sticlă, umpleți-l apoi cu apă și puneți-l în lumina lunii. Apoi așezați 3 lumânări roșii în jurul vasului și aprindeți-le. Flacăra lumânării ar trebui să ardă pe fundalul lunii. Chiar dacă luna nu este vizibilă în spatele norilor, ritualul funcționează oricum. Uitați-vă la focul lumânărilor și la lună și concentrați-vă asupra intenției voastre de a găsi sau a întări iubirea. Rugați-vă la lună în minte sau cu voce tare să vă aducă dragoste. Trebuie să repetați solicitarea de 9 ori și ritmul este important aici. Fiecare cerere este pronunțată în timp ce inhalați. După finalizare, nu stingeți lumânările imediat, ci lăsați-le să ardă de tot. Pentru bani în noaptea lunii pline, așezați-vă portofelul deschis pe pervaz, astfel încât lumina lunii să cadă pe el.
Rugați mental lunii să vă ofere noroc și prosperitate. Închideți portofelul dimineața. Desigur, acest ritual nu vă va aduce milioane, dar puteți conta pe un profit luna viitoare. Pentru a vă îndeplini o dorință, de asemenea, puteți face o dorință scriind-o pe o hârtie albă. Apoi ardeți această hârtie într-o flacără de lumânare.